Mikä on sun unelma? Să am un job, primul rând să lucru și pe parcurs așa cu timpul se poate să-mi găsesc și eu undeva să stau liniștit, să-mi deschid eu singurel ușa. Asta e, probabil este un vis la o persoană care s-a săturat de atâta, mă înțelege ceea ce, atâta stresul, de atâta stând așa din țară în țară. Onko sulla ystäviä Helsingissä? Da, mă cunoaște oamenii finlandezi. Așa de mulțumesc, vorbește cu mine frumos, vorbesc și eu la fel. Mă cunoaște de mulți ani de zile. Haluaisitko mieluummin palata kotimaahan vai asua Suomessa? Viitor aici, în Finlanda, că n-am cum să mai mă duc acasă. Să-mi aduc copiii aici, în Finlanda, muncește aici, să muncesc eu pentru copiii mei. Păi și vecinii ce visează? Juuri nyt unelmoin aamukahvista. Mä unelmoin Suomesta, jossa ei olisi rajoja ja kaikki olisi tervetulleita. Ja kun tulee tämmöinen tilanne kuin on nyt, että ei pääse matkustaa, niin tavallaan muut maat olisi täällä. Toivon tietysti, että me kaikki pysytään terveinä ja että meillä on turvallista olla. No, tärkein haave on, että mun poikani voi hyvin ja kasvaa onnelliseksi. Tällä hetkellä matkustamisesta. Da, mi-aș dori așa mulți dintre dânsii care locuiesc aici, care, nu? Să zâmbească. Știm că unii dintre ei sunt fel și fel de oameni și n-ar trebui cum este așa, este și normalul. Suntem majoritatea romilor băgați în aceeași oală. Unul dacă face un rahat și unul nu face, suntem toți îmbăgați în aceeași oală. Și normal că nu convine sau nu mi-ar plăcea chestia asta, pentru eu am fost pe multe țări, am fost într-adevăr pe multe țări, pe unde am avut mulți prieteni, nu neapărat, am avut și romi, și marocani, și fel de prieteni. Și în viață prietenii ți alegi, cum ești pe un drum, știți cum este, ți alegi prietenii, cine vreți să comuniți la o discuție. Și mi-aș dori cei care o să mă cunoască din zonele astea pe aici, probabil să zâmbească. Este cel mai frumos, cel mai bucurit, probabil, în sufletul meu, să zâmbească omul, ca să pot să zâmbesc și eu.